Magic. Acesta este cuvântul care descrie cel mai bine începutul zilei. Ador să prind câte un răsărit sau apus pe munte, atunci se întâmplă toată magia, așa cum a fost și în cazul de față. Dacă ziua a început așa, acum să vă arăt ce frumuseți am mai descoperit în Munții Rarău. Bună dimineața cu un răsărit superb de la Pietrele Doamnei. Ne-am trezit cu noaptea în cap, ca să zic așa, ca să prindem un răsărit la Pietrele Doamnei. Și am prins așa, nu în totalitate, dar o parte din el pe final l-am prins. Absolut superb. Așa nuanțe de roz, super drăguț. În această zi suntem în Bucovina, după cum v-ați dat seama, mai exact în Munții Rarău, și vrem să facem mai multe trasee, de fapt mai multe mini-trasee. Vrem să facem circuitul Pietrelor Doamnei, vrem să mergem și până la apropierea Rarăului, dar și pe vârful Rarău și Piatra Șoimului. Să vedem dacă ne reușesc toate azi și dacă vremea ține cu noi. Cam atât de tare bate vântul acum. Am ajuns la punctul de belvedere spre Pietrele Doamnei, iar priveliștea este absolut superbă. Dezavantajul este că vântul bate foarte, foarte tare, cred că undeva la cel puțin 50-60 de km pe oră. Dar este un adevărat spectacol al norilor. Este incredibil de frumos. Eu mai fost pe aici, am mai văzut aceste locuri pe care eu urmează să vi le arăt și vouă astăzi. Doar că am zis că trebuie neapărat să și le filmez, pentru că sunt niște locuri absolut superbe care îmi sunt foarte dragi. Dar cât de frumos se văd Pietrele Doamnei, acest relief calcaros, uniform, cu găhotiș la bază. Poate se vede și masivul Giumalău. Dacă vă uitați în depărtare, se vede chiar și Ceahlăul cu vârfurile Toaca și Ocolașul Marei. Iar o altă priveliște frumoasă este spre proprii Rarăului, dar și spre vârful Rarău, unde urmează să mergem și noi în curând. Dacă vântul bate foarte, foarte, foarte cu putere și sper să mă auziți. Că vă un pic, iar acum ne putem auzi un pic mai bine. Nu știu dacă s-a auzit ceva de vântul ăla sus. Dar vreau să vă zic că ultima parte de urcare spre punctul de belvedere este un pic mai grea. Adică nu foarte grea, dar este mai grea. Și acum, cum e totul acoperit de gheață, că pare că ieri a fost mai cald și s-a topit zăpada și apoi spre noaptea a înghețat și acum este absolut totul acoperit de gheață. Iar fără niște colțari
este foarte greu să urci până acolo și este și destul de periculos și de asta trebuie atenție maximă. Dar ați văzut și voi cât de frumoasă este priveliștea de sus, se vedeau toate împrejurimile, iar jocul norilor cu acest vânt puternic crea așa un spectacol în adevăratul sens al cuvântului. Nu degeaba Pietrele Doamnei sunt mândria Bucovinei și împreună cu tot masivul Rarău, pentru că oferă niște panorame superbe, cum ați văzut și voi. Aici vara este plin, foarte, foarte aglomerat și în weekenduri. Iarna, din ce văd eu astăzi, este mai liberă, așa. Această călătorie, după cum v-ați dat seama, nu sunt singură, este și Marius de această dată cu mine. Păcat că nu am prins un pic mai multă zăpadă, sunt doar așa pâlcuri pe aici, pe acolo, multă gheață și mult vânt. Oricum ar fi, după o zi pe munte ești mai câștigat decât după o zi de stat acasă, pe canapea, la televizor și alte alea. Am ajuns și pe al doilea obiectiv al zilei de astăzi, și anume pe Popii Rarăului, iar din ce vedeți, vântul nu vrea să ne lase un pic să ne bucurăm mai mult de aceste peisaje. Am stat un pic sus, acolo lângă punctul de belvedere, am filmat câteva cadre, însă pur și simplu te dobora, vântul te dobora, nicio șansă să stai mai mult. Însă priveliștele sunt super frumoase. În afară de faptul că trebuie să așteptăm ca să filmăm cadrele, pentru că norii acoperă totul, după aia pleacă și trebuie să așteptăm. Se vede foarte frumos spre Pietrosul Bistriței, spre munții Ceahlău, Petele Doamnei cu vârful Gemalău, iar în spate se văd foarte frumos în această lumină. Iar acum urmează să mergem spre vârful Rarău. Rarău este un loc foarte bun de observație, deoarece se văd toate aceste împrejurimi. De chiar și o mică parte din munții Rodnei, pe lângă celelalte obiective pe care vi le-am mai spus până acum. Vă dați seama ce frumos ar arăta toate aceste peisaje dacă ar fi fost mai multă zăpadă, cred că era incredibil. Toți acești copaci acoperiți de zăpadă și toți acești versanți, cred că e așa un vis alb
cred că atunci este absolut încântător aici. Atunci și primăvara este foarte frumos, când sunt foarte multe flori și este totul o încântare. Ne continuăm traseul, o să mai mergem pe la vreo 2 puncte de belvedere și după se termină distracția pentru noi pe ziua de astăzi. La ultimul obiectiv pe ziua de astăzi, și anume Piatra Șoimilor, care este cunoscută pentru priveliștea superbă spre vest pe care o dă. În acest moment în care am ajuns noi, lumea nu a fost foarte bună, din această cauză nu am putut distinge foarte mulți munți dinspre vest. În față se vedea foarte frumos masivul Giumalău, se vedeau împrejurimile, se vedea un pic din Transrarău. Totuși încă îmi pare rău că nu am prins mai multă zăpadă și gheața asta, foarte multă gheață am prins astăzi pe traseu, cam peste tot era acoperit cu gheață. Ne-a dat așa un pic de furcă pentru că aluneca destul de tare. În rest, priveliștele erau foarte frumoase, mie mi-a plăcut foarte mult, bine, mie îmi place foarte mult zona asta, cel puțin dimineața a fost un adevărat spectacol. Ați văzut și voi cât de frumos a fost dimineața și ce spectacol al norilor am prins și chiar mă bucur foarte mult pentru asta, cel puțin acolo sus la punctul de vedere de pe Pietre Doamnei a fost absolut încântător. De asta am vrut să vin la răsărit, pentru că speram să prind ceva foarte, foarte frumos și am prins. Acum cred că apusul s-ar vedea foarte drăguț din acest unghi de pe Piatra Șoimului, dar nu o să mai stăm acum pe aici. Totuși am stat astăzi pe traseu pe 5-6 ore. Nu că ar fi un traseu atât de lung, cred că se poate face și în 4 ore. Doar că v-am zis că am avut foarte multe furcă cu gheața, cu vântul puternic, că trebuia să filmăm și am mai luat așa și câte o pauză pe aici, pe acolo, de filmat, de pozat, de ceai, ca să ne încălzim un pic. Acum este foarte frumos afară, să mai încălzim, s-a mai potolit și vântul, însă priveliștele nu mai sunt atât de spectaculoase cum erau de dimineață, unde era un adevărat spectacol. Mai multe detalii despre traseu o să vă las ca de obicei linkul articolului pe care o să scriu în descriere. Sunt mai multe marcaje pe care le-am urmat, unele porțiuni de traseu sunt marcate, unele sunt nemarcate, este așa o harababură, de asta o să vă las exact harta traseului pe care am urmat-o în descriere. Acestea fiind spuse, cam asta este tot deocamdată, însă nu uitați că noi ne vedem ca de obicei în următoarea aventură. Toate cele bune!